Slavă Sfintei și celei de-o ființă și de viață făcătoare și de despărțitei trăim, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mărătorule, Duhul Adevărului, care pentru tine ești și toate le împlinești, Vizierul bunătăților și Cătătorul de viață, vino și te sălășuiește pentru noi și ne curățește pe noi de toată vinășunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeu, Sfinte Tare, Sfinte Fără Moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeu, Sfinte Tare, Sfinte Fără Moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeu, Sfinte Tare, Sfinte Fără Moarte, miliește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miliește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miliește, Doamne, miliește, Doamne, miliește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. A Ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ține-se cu binecântare Dumnezeul în Sion și ține-se va împlini făgăduința în Ierusalim. Auzi rugăciunea mea, către tine tot trupul va veni. Cuvintele celor fără de lege ne-au buit pe noi și în legile noastre Tu le vei curăți. Fericit este cel pe care l-ai ales și l-ai primit. Locuiva în curțile tale, se va unde pe bunătăți pe casei tale. Sfânt este locașul tău, minunat în dreptate. Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor magilor pământului și a celor de pe mare departe. Cel ce gătești munții cu tăria ta, încinzi fiind cu putere. Cel ce tumbui adâncul mării și vâie din valul ei, tumbulaselor neamurile se vor spământa, cei ce locuiesc marginilor de semnele lui, ieșirile dimineții și ale serii de vei veseli, cititatea-i pământul și l-ai adăpat pe el, bogățiile lui le-ai înmulțit, râul lui Dumnezeu s-a umplut de apă, gătita hrană lor, că așa este gătirea ta, adapă brazele lui, înmulțești și roadele lui se vor bucura, de picături de ploaie răsărind. Vei binecuvânta cu luna anului bunătății tale și câmpiile tale se vor umple de roade grase. Îngrășaselor pășunile justiei și cu bucurie dealurile se vor încinge. Îmbrăcate s-au pășunile cu oi și băile vor înmulți greuri, vor striga și vor cânta. Pace Domnului să ne dăm! Doamne, miluiește! Pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră întrânsa, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Preasfințitul Arhiepiscopule și Mitropolitul nostru Andrei, pentru Preasfințitul Episcopul nostru Vasile, pentru cinstita preoțime și Ceantru Hristos Diaconime și pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru poporul român de pretutinde, pentru gârmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașilor și ai satelor și pentru iubitoare de Hristos oaste, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește!
acesta, țara aceasta și pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință locuiesc în prânsele Domnului, să ne rugăm. Pentru cei ce călătoresc pe ape, pe uscat și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului, să ne rugăm. Pentru ca să primească cu milostivire într-un jertfelnicul său cel mai presus de ceruri, mulțumirea și rugăciunea noastră de acum nevrednicilor robilor săi, și cu îndurare să miluiască pe noi, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca bine primite să fie rugăciunile noastre și să ne ierte nouă și la tot poporul său toate greșalele cele de voie și cele fără de voie, din răutate făcute de noi în anul trecut, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să binecuvinteze începuturile și curegerea anului acesteia cu harul iubirii sale, Doamne, și să ne dăruiască vremuri cu pace și bună liniște văzducului și viață fără de păcate, cu sănătate și îmbelșugare, Domnului, să ne rugăm. Domnul miluiește! Pentru ca să îndepărteze de la noi toată mânia sa cea cu dreptate pornită asupra noastră și să îndepărteze de la noi toate patimile cele stricătoare de suflet și obiceiuri de cele pătămătoare și să sădească frica sa în inimile noastre spre împlinirea poruncilor sale, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să înnoiască Duhul Său cel drept în cele dinăuntrale noastre și să ne întărească în dreapta credință, să ne facă grabnici spre lucrarea faptelor bune și spre împlinirea poruncilor sale, pentru ca să stingă toate reziile și dezbinările și să sădească pe tine dreapta credință și buna cinstire și se întoarcă la cunoștința adevărului, pe toți cei depărtați la credința cea dreaptă să se unească cu Sfânta sa Biserică sobornicească și apostolească, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să izbăvească Sfânta sa Biserică, țara aceasta și pe noi, pe toți, de tot necazul, nevoia, mânia și de toți vrăjmașii văzuți și nevăzuți, și cu sănătate într-o lungime de zile în pace și cu ocrotirea îngerilor săi totdeauna, să-i îngrădească pe credincioși și să-i rog, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita stăpână noastră de Dumnezeu născătoarea, și pururea Fecioara Maria cu toți Sfinții să o pomeni. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, Lui Hristos, Dumnezeu, să o dăm. Ție, Doamne! Că Ție se cuvine toată mărirea, cinstea și închinarea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Dumnezeu este Domnul și Sfânt. Do.
Înainte de toate, să faceți cereri, rugăciuni, mijlociri, mulțumiri pentru toți oamenii și pentru împărați și pentru toți care sunt în înalte trecătorii, ca să petrecem viață pașnică și liniștită într-o toată cuvioșia și buna cuvință. Că acesta este lucru bun și primit înaintea lui Dumnezeu, Mântuitorul nostru, care voiește ca toți oamenii să se mântuiască și la cunoștința adevărului să vină. Căci unul este Dumnezeu, unul este și mijlocitorul între Dumnezeu și oameni, omul Iisus Hristos, care s-a dat pe sine preț de răscumpărare pentru toți, mărturia adusă la timpul său. Pace ție, Sfinte, Cititorule, și Duhului tău, aliluia, aliluia, aliluia. Să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor și Duhului tău. Sfânta Evanghelie de la Luca, citire. Mărire ține, Doamne, mărire ține. Să luăm aminte, în vremea aceea a venit Iisus în Nazaret, unde fusese crescut și după obiceiul său a intrat în ziua sâmbetei în sinagogă, i s-a ridicat să citească și i s-a dat cartea prorocului Isaia, iar el, deschizând cartea, a găsit locul unde era scris: Duhul Domnului este peste mine, pentru că m-a mult să binevestesc săracilor, m-a trimis să vindec pe cei zdrobiți cu inima, să propovăduiesc robilor dezrobirea și celor ori vederea, să izbăvesc de cei apăsați, să vestesc anul bineplăcut Domnului. Și închizând cartea și dându-o slujitorului, a șezut. Iar ochii tuturor din sinagogă erau ațintiți asupra lui. Atunci el a început a zice către ei: astăzi s-a împlinit Scriptura aceasta în urechile voastre. Și toți îl încuvințau, și se mirau de cuvintele Harului care ieșeau din gura lui. Slavă ție, Doamne! Slavă ție!
cea nemuririi, făcătorul la toată făptura văzută și nevăzută, care ai pus vremurile și anii într-o a ta stăpânire și îndreptezi toate cu economia ta, cea cerească și întru tot bună, mulțumim ție pentru îndurările minunate pe care le-ai făcut asupra noastră în toată vremea trecută a vieții noastre și te rugăm întru tot îndurate, Doamne. Binecuvintează luna anului ce a sosit cu bunătatea ta și păzește pe binecredinciosul popor român de pretutinde, înmulețește zilele vieții noastre într-o sănătate de plină și ne dăruiește sporire în toate faptele cele bune, dăruiește de sus bunătățile tale la tot poporul tău, sănătate, mântuire și într-o toate bună sporire. Sfântă Biserica ta, țara aceasta și toate orașele și satele, izbăvește-le de reaua întâmplare, dăruindu-le pace fără tulburare, ca să ne îndrădicim întotdeauna a-ți aduce mulțumire ție, Părintele celui fără de început, împreună și unuia născut Fiului tău și prea Sfântului tău Duh, lui Dumnezeu celui slăvit într-o oființă și a cântat prea Sfântul tău nume, slavă ție, Binefăcătorului nostru, în veci veci. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și purea și veci vecilor. Puterea cinstită și de viață făcătoare cruce ale Sfântului Ierarh Alexandru, Crotitorul nostru, ale Sfântului Ierarh Vasile cel Mare, a cărui pomenire săvârșim, ale Sfinților Drepților Dumnezeiești Părinții Joachim și Ana și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. De-al prea Sfințitului Părinte Arhiepiscop și Mitropolit Andrei, Preasfințitului Părinte Episcop Vasile, dă-le, Doamne, zile îndelungate și sporire în dreapta propovăduirea cuvântului adevărului și încuiruirea turmei celei cuvântătoare pe calea mântuirii și îi păzește într-o mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, popor român de pretutindeni, urmăitorilor țării noastre, mai mari orașuri și satelor, și viitoare de Hristos voastre, dă-le, Doamne, zile bune și îndelungate, cu viață pașnică, sănătate, mântuire și într-o toate bune sporire, și păzește într-o mulți ani, mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, oșilor creștini și fraților și surorilor din oastea Domnului, care sunt de față la această sfântă prăznuire, dă-le, Doamne, zile îndelungate, pace și sănătate și întru toate bună sporire și păzește întru mulți ani. Mulți ani pe azi. La mulți ani cu sănătate să vă dea Domnul tot ce zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Rugăciunile tuturor Sfinților, Părinților noștri, Doamne Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Vă spunem tuturor și vă mulțumim că ați petrecut cu noi noaptea aceasta. Până aici ne-a ajutat Dumnezeu.